Trăim în una dintre cele mai conectate perioade din istorie. Totul în jurul nostru devine din ce în ce mai inteligent. Ia, case inteligente, dispozitive care sunt mereu pornite. Viața a devenit mult mai rapidă, mai comodă, mai conectată. Dar în timp ce are loc tot acest progres, altceva crește discret în jurul nostru. Este invizibil, este tăcut și este peste tot. Acum, MD100 folosește o scală proprie numită AEI, care înseamnă indicele de electrosmog ambiental. Gândiți-vă la el ca la un ghid vizual simplu, de la zone verzi la galbene, portocalii și roșii. Fiecare culoare arată un nivel diferit de electrosmog în mediul dumneavoastră. Și odată ce îl vedeți, începeți să realizați cât de multă poluare este de fapt în jur. Acum să aruncăm o privire la ceea ce se întâmplă în timp real. Fără M-Guard puteți vedea clar că nivelurile AEI de la MD100 sunt foarte ridicate. Pot accesa totul direct de pe laptopul meu personal, de pe tabletă, dar și de pe smartphone-ul meu. Acum, haideți să pornim M-Guard și vă rog să priviți cu mare atenție. În momentul în care M-Guard este pornit, indicatorul armonic s-a schimbat din roșu în verde. Acest lucru arată că atunci când M-Guard este activ, mediul devine mai armonizat. Iar nivelurile AEI au scăzut de asemenea, la o zonă verde. Iar asta face din M-Guard unul dintre cei mai puternici protectori personali pe care îi puteți avea.